Violeta discreta. Toate albinuțele au un nume de floare pe care îl știu pe de rost. E mai practic așa, pentru că, atunci când ajung la vârsta la care pot să zboare, albinuțele nu ezită niciun pic. Știu de la care flori trebuie să culeagă polenul. Astfel, Iris zboară direct către florile de iris, Narcisa către narcise, Hortensia către hortensii și Garofița către garofițe. Doar cea mai mică dintre albinuțe, pe nume Violeta, nu-și găsește floarea, pur și simplu pentru că nu crește nicio violetă în grădina lor. Dar Violeta nu știe încă acest lucru. Ia să vedem, unde s-ar putea ascunde? Își întreabă ea prietenele. Nu e printre roze, răspunde Roza. Nici printre camelii, răspunde Camelia. Înseamnă că floarea mea e foarte discretă, ca să nu o pot găsi cu ușurință, spune Violeta. La sfârșitul zilei, biata albinuță n-a reușit să recolteze niciun grăunte de polen. De ce nu mi-au pus și mie numele Roza sau Camelia? Florile astea sunt pretutindeni în grădină. Păi, pentru că pe mine mă cheamă Roza, spune Roza. Și pe mine Camelia, spune Camelia. Știu, murmură Violeta. Îmi pare rău. Să nu-ți pare rău, spune Roza. O să-ți dăm câte puțin din polenul nostru. Așa, coșulețul tău nu o să fie gol, spune Camelia, și ne putem întoarce împreună la stup. A doua zi, Violeta își rea căutările, dar în zadar. Nici o violetă la orizont. Hai, nu mai pierde timpul, îi spune Garofița. Și vino să culegi polenul cu mine, de pe garofițe. Ești sigură? Nu te deranjează? Florile sunt ale tuturor până la urmă. Din păcate, șefa culegătoarelor de polen nu e de aceeași părere. Ei, tu acolo! Da, tu, Violeta, ce cauți printre garofițe? Albinuța își înclină căpșorul și își strânge aripile. Îmi pare rău, murmură ea. Te las, de data asta, dar să nu te mai prind. Albinuța își ia imediat zborul și se așează la umbra unui copac cu fluturi. Ei bine, dragă Violeta, faci o figură. O, fluturaș, te rog, ajută-mă să-mi găsesc floarea. Sunt atât de tristă. Tristă? Cum poți să fii tristă într-o zi ca asta? Hai, vino, urmează-mă, te iau cu mine la țară, ca să vezi florile sălbatice. Dar floarea mea nu e una sălbatică, exclamă albinuța. Nu e nici floare de grădină, spune fluturele, luându-și zborul. Sunt atâtea flori de admirat pe pajiște și atâția fluturi de urmat în văzduh, că sărmana Violeta nu știe ce să facă mai întâi. Grădina asta e mult prea mare pentru albinuță ca mine. O să-mi încerc norocul în altă parte, se gândește ea. Exact atunci zărește pădurea înflorită, un crâng care își merită numele plin de promisiuni. Aici, florile se numesc clopoței, lăcrimioare sau brândușe, dar azi Violeta e vedetă. Întreaga pădure e parfumată cu mireasma ei. Floarea mea, e floarea mea, strigă albinuța. Am găsit-o, în sfârșit. Oh, spune floarea discretă, ridicându-și căpșorul. Cine e raza asta de soare? Sunt eu, Violeta, răspunde albinuța. Și de unde vii, Violeta? De tare departe, din grădina, de lângă altă grădină. Și grădina ta e tot atât de întunecată ca pădurea? Nu, deloc. Este foarte luminoasă. Atunci, ia-mă cu tine. Vreau din toată inima, spune albinuța. Cum să procedez? Totuși, nu cred că e bine să te culeg. O, nu te îngrijora. Știi, rădăcinile mele nu sunt adânci.
Albinuța nu se lasă rugată de 2 ori. Scoate delicat floarea din pământ, o pune în coșuleț și iată-le înălțându-se amândouă în aer. Din acea zi, în grădina de lângă altă grădină, Violeta și Violeta nu duc lipsă de nimic. Una și-a găsit floarea, iar cealaltă a căpătat un locșor la soare. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Și-am încălecat pe o căpșună și v-am spus o mare și gogonată minciună. Noapte bună!